gândire la ceva. Nu vă opriți din aplauze că se oprește și muzica, continuați să aplaudați! Aplauzele pe mine nu m-au convins. Dacă o să aplaudați mai tare, poate o să îi convingă și pe ei. O să vă mulțumească pentru aplauze și o să lase loc colegilor lor pentru un alt moment. Haideți mai în spate un